Astea-s toate. Tu ce cauți aici? Uite copilul, uite Ce copilul. faci aici? Uite copilul ăla. Și acum, după ce fac filmarea asta, o să o pun pe YouTube. Ia uitați, Bă, tu nu ai... pe urâtul cel urecos. Toți banii de pe mult. Urecosul, urecosul, urecos. Ce vrei? Ori mori. Aici. Dă bani. Băi. Când ai crezut să dai bani? Ai crezut? Când să mai dai tu bani? Eu dă mă, bă, că tu mi-ai făcut. Du-te mă la... Acolo, la Paris, uita că îți dă banile. Mai mă. Ce cauți aici? Mă, năsosule, mă. Năsosule. Uite, din asta. Ăsta e Dita mai năsosul. E Dita mai năsosul. Ăsta e Dita mai năsosul. Băi, dă-ți mâna de aici. Dă-ți mă mâna, mă. Ăsta e Dita mai năsosul. Carina, deci, dacă nu-mi dai Cel care nu are urechi și nu poate să poartă ochelari și nu aude nimic și da. Și am spus toate cele din lume, din nu mai contează, din alt univers, să poți din să-mi dai toate Hai cele. să zic, când mă-mi dai bani? Mă dă banii, dă bani. Carina, dă bani. Vrei să dai cu ea acum, că nu faci cu ea. Ce mă, că nu ai niciun leu, mă dă banii, i-ai zis. Mă, năsosule. Da. Și vlogul ăsta o să-l pun pe Hai acolo sus, să vezi, să vezi. cine-i noi. Carina, văzut? Dai Biblia. Tati, mergi să iau de țapă. Ia, din ce fac ăștia? Dita, mai e excursia! O să pun pe YouTube tot! Tati, E, că m-am dus cu un tunur, cu un tunericul. ia. Și atât a fost episodul nostru de astăzi. Dacă v-a plăcut, dați un like și subscribe și ne mai auzim data viitoare. Pa, pa! Închid filmarea asta în 3, 2, 1 și pa!